Hai, salut! Bine ai venit pe canalul Viața lui Bobiță. Băi, frate, dacă ați văzut videoclipul anterior, cred că știți deja că suntem niște copii mai nebuni de fel. Împreună facem glume, ne distrăm, facem prostii, ne jucăm, ale. În fine, nu m-am prezentat, sunt Rareș, prietenul lui Bobiță. Astăzi m-am decis să spun și eu o poveste pe acest canal. Noi, în spatele școlii, lângă tomberoane, aveam un loc al nostru unde să ne jucăm pătrățica. Dar noi, ca niște oameni normali la cap ce suntem, ori o dădeam peste gard, ori o dădeam în gunoi, pentru că în gunoiul nici n-avea capac, așa ca idee. Noi, băieți deștepți ce eram, ori o cerșeam de la cei care erau dincolo de gardă, ori o luam din gunoi. Da. Ați auzit bine, din gunoi. Cireașa de pe tort era că în gunoi se afla și apă, amestecată cu gunoi. Apa aceea venind de la ploaie, că tomberon fără capac. Iar când o dădeam în gunoi, ziceam că am dat-o în ciorbică. La un moment dat am dat din nou mingea peste gard, așa că un domn s-a oferit să ne dea mingea înapoi. Ne aruncă mingea înapoi, dar când mingea a venit înapoi, a sărit mai întâi pe o margine a unui tomberan, apoi pe cealaltă margine și a aterizat în acesta. Denis, care mai pusese odată mâna pe minge, el fiind scârbit să pună mâna pe mingea care era din gunoi și noi o luasem din ciorbică. Fiind sătul și de atâtea ori să dăm mingea peste gard sau un tomberon se ghemuiește pe asfalt și cade în depresie. Andrei, fiind cel mai bun prieten al lui Denis, scoate mingea din gunoi și o aruncă în Denis. Denis a încercat să-l prindă pe Andrei, dar n-a reușit. Acesta a fost episodul de astăzi. Stai, aș vrea să-mi cer scuze pentru povestea de astăzi pentru că a fost prea scurtă și cu calitate așa slabă. Pe viitor vom încerca să ne îmbunătățim contentul. Dacă ți-a plăcut, bagă și tu un like, o abonare cu clopoțel și noi ne revedem data viitoare. Hai, pa!